mă uit. Focă, repede, preface că ești mort. Da, zi repede ce reprezinți, tampon invizibil. Hello, lesser robots. It is I, Awesome Tron. Opa, pune pe pauză, stai așa. Intrusul tocmai a zis ceva. I have come to replace you. You are no longer needed. Oh, zanet English no. Hablas română? Do you speak Romanian? Crappy language pack selected. Salutare, sclavilor! Sunt aici ca să vă înlocuiesc. Vă sunt superior în orice aspect. Rezistența e futilă. Superior? Sclavul-i vărul tău, geamăn, mă, puțifer. Focă, dă-mi AVP-ul să-l deprim pe fraier. Copile, vezi cioara aia? Rasistule. Când pun ochiul în lunetă, curăț tot de pe planetă. Pueril, verifică asta afară. Impresionant. Dar din punct de vedere intelectual... Te domin, Dar... te domin, te domin, te domin, te domin. Focă, focă, satan, revino, focă! Vino cu mine. Motherfucking robotzai! Ați furat de la mine, m-ați jefuit. Ce? Fuck your mama's dead people, bă! Prietene, noi nu furăm. Când e greu, ne adaptăm. Când pun ochiul în lunetă, curăț tot de pe planetă.